aici cu regele și uite dama de pică. Nu iau nimic în serios, am zis că o dau la canterincă. Băi, e ziua ta? Ups, eu nu ți-am luat cadou. Ia că merg la magazin să-ți cumpăr o bere ca vouă. Deocamdată n-am murit, dar voi mai aveți pe conștiință. Începutul e cum e pentru un punct de referință. Unitatea absolută, ai mai văzut tu așa ființă? Dacă cade bomba atomică, eu îmi pun o dorință. Rațe fără rate că mă pierd între chitanțe, că eu sunt vărsător și eu mă pierd între balanțe. Am fost și eu la anunț din alea pentru alianțe și în loc de case de piatră eu le-am spus condoleanțe. Cu țeapă la romanezi, unde mergi bă pui de dac? Crezi că las eu mai cu jos doar ca să-ți fac ție pe plac? În industria asta cu toții avem un handicap și aș putea fi arestat doar pentru tot ce-mi trece în cap. Alo cineva, dar nu cumva aveți un gloc? Băiatul cu pricina, procinema că stă la bloc. Cu daune la spate, cum se face? Stai pe loc? Băi nepoate, ia de toate, că el poate, eu n-o pot. Alo cineva, dar nu cumva aveți un gloc? Băiatul cu pricina, procinema că stă la bloc. Cu daune la spate, cum se face? Stai pe loc? Băi nepoate, ia de toate, că el poate, eu n-o pot. S-o glumă pentru polițai, de-aia nu m-au prins. Umbli prin oraș cu papuși noi și părul lins. Scuze că te-am călcat frate, a fost din adins. Bă, ce dracu ai făcut mă, că tu nu aveai permis? Nu-mi trebuie cuptor să văd rima cum se coace. Arunc cu berea după voi ca să pot să dau capace. Nu mă integrez ușor, de ce? Că nu-mi place. Și cu ochelari sau fără văd doar imagini opace. Când ești obsedat de nou, totul e învechit. Am stat pe tușă vreo 3 luni și încă mă simt obosit. Lumea nu mă simte, stilul meu e depășit. Nu e că joc eu mai prost, e scenariu scris greșit. Aghiuță de azi încolo, noi doi am rupt contractul. Nu de alta, am trei rumbudă și mi s-a necat ficatul. Nu mai turna pe gât, bă, mâncetear păcatul, că avem un băiat afară ce-a venit cu lepădatul. Mare-i societatea, dar nu știu ce să mai cred. În cursa asta de bunăstare n-am cu cine să mă întrec. Cu 15 noduri pe secundă încă aștept să mă înnec. Deci când ajung la tine nu te mira dacă o să te întreb. Alo cineva, dar nu cumva aveți un gloc? Băiatul cu pricina, procinema că stă la bloc. Cu daune la spate, cum se face? Stai pe loc? Băi nepoate, ia de toate, că el poate, eu n-o pot. Alo cineva, dar nu cumva aveți un gloc? Băiatul cu pricina, procinema că stă la bloc. Cu daune la spate, cum se face? Stai pe loc? Băi nepoate, ia de toate, că el poate, eu n-o pot. Unde te duci mă bețivule? Stai mă acasă. Stai mă acasă. Duci acum noaptea la Crăciun în masă, nu e chelner, nu e aia, nu e aia, nu e. Stai mă mai bine aici.